Poate că, atunci când citim Contele de Monte Cristo, suntem tentați să urmărim doar povestea. Edmond Dantes, logodna, trădarea, arestarea, închisoarea. Și e firesc. Povestea este atât de puternică încât ne prinde imediat. Dar în capitolul al 6-lea, Dumas face ceva mai subtil. Ne scoate pentru câteva momente din lumea simplă a lui Dantes și ne duce într-o altă Franță. O Franță a saloanelor elegante, a funcțiilor înalte, a fricii politice și a ambițiilor ascunse. Aici nu mai este vorba doar despre un tânăr marinar acuzat pe nedrept. Este vorba despre o țară întreagă care încă tremură după Revoluție, după Napoleon, după războaie, după schimbări de regim și după răni care nu s-au vindecat. De aceea, înainte să intrăm în acest capitol, merită să ne oprim puțin și să ne întrebăm: ce fel de lume îl judecă pe Edmond Dantes? Pentru că răspunsul la această întrebare ne va ajuta să înțelegem de ce o simplă scrisoare poate deveni periculoasă, de ce un nume precum Napoleon poate stârni panică și de ce un om ca Villefort poate alege să sacrifice un nevinovat pentru a-și proteja propria carieră. Așadar, ceea ce urmează nu este o lecție rece de istorie, ci o cheie de lectură, sau mai bine spus, o incursiune prin lumea ascunsă din spatele capitolului. Franța anului 1815, o lume în care politica, frica și ambiția pot hotărî soarta unui om. Capitolul 6 începe cu o schimbare foarte puternică de atmosferă. În capitolul precedent eram la ospățul lui Edmond Dantes. Era o lume caldă, populară, simplă. Marinari, prieteni, familie, iubire, bucurie sinceră. Edmond urma să se căsătorească. Totul părea să meargă spre lumină. Dar Dumas taie brusc această lumină și ne mută la o altă masă. Masa familiei de Saint-Méran. Și aici avem tot o logodnă, dar atmosfera este complet diferită. Nu mai simțim acea bucurie vie, curată de oameni simpli. Aici suntem într-un salon aristocratic. Aici oamenii vorbesc frumos, dar cântăresc fiecare cuvânt. Zâmbesc, dar calculează. Discută despre onoare, rege, religie și ordine, dar sub aceste cuvinte simțim ambiție, frică și dispreț față de cei considerați dușmani politici. Dumas pune cele două mese față în față ca într-o oglindă. La o masă se află Edmond Dantes, tânăr, sincer, muncitor, iubit și plin de viitor. La cealaltă masă se află Gérard de Villefort, tânăr, inteligent, elegant, ambițios și gata să urce în carieră. Unul se pregătește de nuntă, celălalt se pregătește de putere. Iar tragedia începe tocmai aici. Fără să știe, Dantes iese din lumea iubirii și intră în lumea dosarelor, a acuzațiilor și a intereselor politice. Titlul capitolului poate suna puțin tehnic: Substitutul procurorului regelui. Dar dacă nu înțelegem acest titlu, nu înțelegem nici puterea reală a lui Villefort. În Franța monarhică, procurorul regelui era omul care reprezenta autoritatea regelui în justiție. El nu era avocatul unei persoane particulare, ci apărătorul legii, al ordinii publice și, mai ales, al intereselor statului și ale monarhiei. Un substitut al procurorului regelui era un fel de adjunct al procurorului, adică un magistrat care putea ancheta, putea formula acuzații și putea orienta un caz încă de la început. Pentru cititorul de azi putem face o paralelă cu un procuror adjunct sau cu un tânăr procuror dintr-un parchet modern. Sigur, instituțiile nu sunt identice pentru că vorbim despre altă epocă și despre alt regim politic. Dar comparația ne ajută să înțelegem ceva esențial. Villefort nu este un simplu funcționar. El are putere reală asupra destinului unui om. El nu este judecătorul care dă sentința finală, dar poate decide cum este interpretată fapta. Poate decide dacă un om este privit ca un naiv care trebuie lămurit sau ca un suspect periculos.
poate împinge dosarul spre lumină sau îl poate îngropa în întuneric. De aceea, titlul capitolului este foarte important. Dumas ne arată locul exact unde se poate produce nedreptatea, nu neapărat la finalul unui mare proces public, ci chiar la început, într-un birou, în fața unui om care are puterea să orienteze totul. Villefort este poarta prin care Dantes intră în sistemul judiciar, iar dacă poarta este păzită de un om ambițios, speriat și interesat, adevărul poate fi oprit înainte să ajungă la lumină. Poate cineva s-ar întreba, dar chiar avem nevoie de atâta istorie ca să înțelegem un capitol dintr-un roman? În cazul acesta, da, pentru că Dantes nu cade într-o nenorocire obișnuită. Nu este doar victima geloziei lui Fernand, a invidiei lui Danglars sau a slăbiciunii lui Caderousse. El este prins într-un mecanism mult mai mare. Frica politică a unei țări întregi. În 1815, Franța nu era liniștită. Era o țară care trecuse prin revoluție, prin teroare, prin ascensiunea lui Napoleon, prin războaie uriașe, prin căderea Imperiului și prin revenirea Burbonilor pe tron. Cu alte cuvinte, Franța era ca o casă frumoasă, dar crăpată pe dinăuntru. În salon se servea masa, se vorbea elegant, se ridicau pahare, dar sub podea se simțeau încă vibrațiile unei cutremuri istoric. Într-o asemenea lume, o scrisoare nu este doar o scrisoare. Un nume nu este doar un nume. O bănuială nu este doar o bănuială. O scrisoare către Napoleon poate deveni probă de trădare. Un marinar cinstit poate deveni suspect politic, iar un magistrat ambițios poate transforma nevinovăția altuia în treaptă pentru propria carieră. Ca să înțelegem de ce aristocrații din capitol se tem atât de mult de Revoluție și de Napoleon, trebuie să ne întoarcem puțin înainte de anul 1789. Înainte de Revoluția franceză, Franța era condusă de o monarhie absolută. Regele avea o autoritate foarte mare, iar societatea era împărțită în categorii rigide. Existau clerul, adică oamenii bisericii, exista nobilimea, adică familiile privilegiate, și exista starea a treia, adică restul populației, țărani, meseriași, negustori, burghezi, muncitori, oameni fără titluri. Problema era că tocmai cei mai mulți duceau poverile cele mai grele. Mulți oameni de rând plăteau taxe apăsătoare, în timp ce o parte dintre privilegii rămâneau în mâinile celor de sus. Statul era îndatorat, pâinea se scumpea, nemulțumirea creștea, iar ideile despre libertate, egalitate și drepturi se răspândeau tot mai mult. Așa se aprinde fitilul Revoluției franceze. La început, Revoluția a apărut pentru mulți o mare speranță. Oamenii voiau dreptate. Voiau ca legea să nu mai fie diferită pentru bogați și săraci. Voiau ca nașterea într-o familie nobilă să nu mai fie singura cale spre putere. Dar istoria este rareori curată și simplă. Când o societate este ținută prea mult timp sub presiune, eliberarea poate veni amestecată cu răzbunare. Revoluția a adus idei mari, dar a adus și violență, ură, suspiciune și sânge. Pentru aristocrații din capitolul 6, Revoluția nu este o lecție din manual. Este o rană. Unii și-au pierdut averile, alții și-au pierdut rudele, mulți și-au pierdut poziția și siguranța. De aceea când aud cuvinte precum revoluție, republică, bonapartist sau conspirație, ei nu aud doar politică. Aud ecoul ghilotinei. Un nume important în această istorie este Maximilien Robespierre. Robespierre a fost unul dintre liderii Revoluției franceze. Vorbea despre virtute, despre popor, despre egalitate și despre dreptate. Dar, în timpul Revoluției, Franța a intrat într-o spirală periculoasă a fricii. Țara era amenințată din exterior de monarhiile europene. În interior existau revolte, comploturi, lupte între grupări politice. Într-un asemenea climat, orice adversar putea fi prezentat ca trădător.
Așa s-a ajuns la perioada numită Teroarea. Tribunalele revoluționare judecau rapid. Ghilotina devenise simbolul unei justiții care nu mai căuta întotdeauna adevărul cu răbdare, ci voia să elimine repede ceea ce era considerat periculos. Aici apare o lecție foarte serioasă. Chiar și ideile mari pot fi deformate atunci când oamenii cred că scopul justifică orice mijloc. Poți vorbi despre virtute și totuși să devii crud. Poți spune că aperi poporul și totuși să zdrobești oameni nevinovați. Poți pretinde că slujești dreptatea și totuși să transformi justiția într-o armă. Robespierre a sfârșit prin a fi prins chiar în mecanismul de frică și violență pe care îl susținuse. Căderea lui poartă un nume pe care merită să-l reținem. Nouă Thermidor. Nouă Thermidor poate suna ciudat pentru noi. Nu este o dată din calendarul obișnuit. În timpul Revoluției franceze, francezii au creat un calendar nou, revoluționar. Voiau să rupă simbolic legătura cu vechea lume. Lunile aveau alte nume, iar Thermidor era una dintre aceste luni. 9 Thermidor corespunde datei de 27 iulie 1794. În acea zi, Robespierre a fost răsturnat. A doua zi a fost executat. Pentru mulți, 9 Thermidor a însemnat sfârșitul terorii în forma ei cea mai dură. De ce contează asta pentru contele de Monte Cristo? Pentru că oamenii din salonul familiei de Saint-Méran trăiesc încă sub umbra acelor ani. Pentru ei, politica nu este un joc de idei. Politica a însemnat moarte, confiscări, exil, teamă, pierderea lumii vechi. Dar Dumas ne arată ceva foarte interesant. Oamenii care condamnă excesele Revoluției pot deveni ei înșiși nedrepți atunci când se simt amenințați. Ei se tem de o justiție politică nedreaptă, dar sunt gata să accepte o altă justiție politică nedreaptă dacă victima este Edmond Dantes. Asta este una dintre ironiile amare ale capitolului. Un alt cuvânt care poate apărea în acest context este girondin. Nu este un termen pe care îl folosim în conversațiile obișnuite, dar în lumea romanului are greutate. Girondinii au fost un grup politic din timpul Revoluției franceze. Ei erau republicani, deci nu apărau vechea monarhie absolută. Dar, în comparație cu radicalii iacobini, erau mai moderați. Mulți girondini erau oameni educați, avocați, jurnaliști, intelectuali, oameni ai burgheziei. Credeau în libertate, în reformă, în lege, în republică. Dar într-o revoluție radicalizată, moderația poate deveni suspectă. Girondinii au fost atacați de grupările mai dure, iar mulți au sfârșit tragic. De ce ne interesează asta aici? Pentru că trecutul politic al unei familii putea deveni o pată. Dacă tatăl cuiva fusese republican, girondin, revoluționar sau bonapartist, fiul putea fi privit cu suspiciune. Iar Villefort știe foarte bine acest lucru. Tatăl lui, Noirtier, este legat de tabăra revoluționară și bonapartistă. Villefort vrea să se rupă de acest trecut, vrea să fie acceptat de lumea aristocratică, vrea să se căsătorească într-o familie regalistă, vrea carieră, rang, siguranță. De aceea, el nu vrea doar să fie regalist, vrea să pară mai regalist decât regaliștii. Și aici începem să înțelegem pericolul. Când cineva simte că trebuie să-și dovedească loialitatea, poate deveni mai dur decât cei pe care încearcă să impresioneze. După anii tulburi ai Revoluției, Franța avea nevoie de ordine. Oamenii erau obosiți de haos, de conflicte, de nesiguranță. În această lume apare Napoleon Bonaparte. Napoleon nu pornește ca rege, nu vine dintr-o mare dinastie. Este un ofițer de artilerie, un militar extraordinar de talentat,
Un om care se ridică prin merit, ambiție și geniu strategic. Revoluția a distrus multe bariere vechi. În lumea de dinainte, nașterea într-o familie nobilă conta enorm. În lumea nouă, cel puțin pentru un timp, talentul și curajul puteau ridica un om foarte sus. Napoleon a înțeles această șansă și a folosit-o din plin. A câștigat bătălii, a devenit faimos, a fost iubit de soldați și privit de mulți francezi ca omul care putea salva țara de dezordine. În 1799, prin lovitura de stat de la 18 Brumaire, Napoleon a ajuns prim consul. Cu alte cuvinte, a devenit conducătorul real al Franței. A promis ordine, eficiență, glorie și stabilitate, iar francezii, obosiți de frică, au acceptat. Apoi, în 1804, Napoleon s-a încoronat împărat. Momentul acesta este esențial. Napoleon nu a restaurat vechea monarhie, dar nici nu a rămas simplu slujitor al Republicii. A creat un imperiu nou în jurul propriei persoane. Pentru susținătorii lui, Napoleon era omul care dăduse Franței glorie, legi, ordine și șansa ca meritul să conteze. Pentru regaliști, era un uzurpator. Iar cuvântul uzurpator este foarte important în capitol. Nu este o insultă oarecare. Înseamnă omul care a luat locul regelui legitim. De aceea, când personajele regaliste vorbesc despre Napoleon cu ură, ele nu vorbesc doar despre un fost conducător. Vorbesc despre cineva care în ochii lor a furat tronul, a tulburat ordinea și a umilit vechile familii. Napoleon este una dintre acele figuri istorice care nu pot fi reduse la o singură etichetă. Pentru soldați, era comandantul care îi dusese la victorie. Pentru oamenii capabili, dar fără origine nobilă, era simbolul unei lumi în care poți urca prin talent. Pentru mulți francezi, era omul care pusese capăt haosului revoluționar. Dar pentru aristocrați și monarhiști, Napoleon era primejdios. Reprezenta tot ce stricase lumea veche. Revoluția, meritul ridicat împotriva nașterii nobile, armata ridicată deasupra tronului, ambiția personală în locul legitimității dinastice. Mai mult, războaiele lui au adus nu doar glorie, ci și suferință. Europa întreagă fusese zguduită. Familii întregi își pierduseră fiii pe câmpurile de luptă. Țări întregi fuseseră ocupate, reorganizate, umilite. Așadar, în 1815, numele Napoleon era ca o scânteie aruncată într-o cameră plină cu praf de pușcă. Pentru unii însemna speranță, pentru alții coșmar. Iar Dantes este prins exact în această tensiune. El nu este ideolog, nu este conspirator, nu face politică. Este un marinar care a primit o misiune și a dus o scrisoare. Dar într-o epocă dominată de frică, nu mai contează doar ce ești. Contează și ce pari că ești. Contează în ce poveste te așează ceilalți. Iar Dantes este așezat fără voia lui în povestea periculoasă a bonapartismului. Pentru a înțelege ura regaliștilor față de Napoleon, trebuie amintit și episodul ducelui d'Enghien. Ducele d'Enghien era un prinț dintr-o familie nobilă legată de Burboni. În 1804, Napoleon l-a acuzat că ar fi fost implicat în comploturi împotriva sa. A fost arestat, judecat rapid și executat. Pentru regaliști, aceasta nu a fost doar o execuție. A fost o crimă politică. Un atac asupra sângelui regal, asupra vechilor familii, asupra ideii de legitimitate. Pentru ei era dovada că omul pe care îl numeau uzurpatorul era gata să meargă până la capăt pentru a-și apăra puterea. Pentru Napoleon, gestul era un avertisment. Cine complotează împotriva regimului său va fi zdrobit. Dar pentru cititorul romanului, episodul ne ajută să înțelegem atmosfera din salonul familiei de Saint-Méran.
Când acești aristocrați vorbesc despre Napoleon, ei nu discută calm, ca într-o dezbatere istorică. Vorbesc din frică, din resentiment, din memorie și din dorință de revanșă. Napoleon a fost căsătorit cu Joséphine de Beauharnais, pe care în română o întâlnim adesea sub forma Josefina. Relația lor a avut și o dimensiune sentimentală. Napoleon a iubit-o. Dar în lumea puterii, iubirea nu este întotdeauna suficientă. Napoleon ajunsese împărat, iar un împărat avea nevoie de moștenitor. Josefina nu i-a putut oferi un copil care să continue dinastia. Pentru un om obișnuit, aceasta ar fi fost o durere de familie. Pentru Napoleon, era o problemă de stat. În 1809, el a divorțat de Josefina și s-a recăsătorit cu Maria Luiza a Austriei. Căsătoria trebuia să-i aducă un moștenitor și să-l lege de una dintre marile case imperiale ale Europei. De ce contează acest detaliu pentru noi? Pentru că ne arată cum se schimbă Napoleon. El nu mai vrea să fie doar generalul genial ridicat de Revoluție. Vrea să fie întemeietorul unei dinastii. Vrea ca puterea lui să pară stabilă, legitimă, recunoscută de Europa. Și aici observăm ceva care se va regăsi la scară mai mică și în Villefort: logica rece a puterii. Când omul pune cariera, imaginea sau dinastia mai presus de legături, de recunoștință și de conștiință, ajunge să sacrifice oameni reali pentru construcții abstracte. Napoleon o sacrifică pe Josefina pentru dinastie. Villefort îl va sacrifica pe Dantes pentru carieră. Desigur, situațiile nu sunt identice, dar principiul moral merită observat. Puterea are tendința de a transforma oamenii în mijloace. Napoleon a urcat spectaculos, dar niciun imperiu construit pe război permanent nu poate rămâne neatins. După ani de victorii, au venit înfrângerile. Campania din Rusia în 1812 a fost un dezastru. Armata franceză a pierdut enorm. Apoi, marile puteri europene s-au unit tot mai hotărât împotriva lui. În 1814, aliații au intrat în Paris. La 4 aprilie 1814, Napoleon a fost silit de proprii mareșali să accepte ideea abdicării. Inițial a încercat să abdice în favoarea fiului său, dar situația îi scăpase deja din mâini. Câteva zile mai târziu a fost obligat să accepte o abdicare mai completă. Această dată contează, fiindcă marchează prăbușirea vizibilă a omului care dominase Europa. Cel care se încoronase împărat ajunge acum dependent de deciziile dușmanilor și ale foștilor aliați. Cel care schimbase harta Europei este trimis în exil pe insula Elba. Pentru regaliști, aceasta părea victoria ordinii legitime. Pentru bonapartiști, era o umilință. Pentru Franța, era o pace nesigură. Iar pentru Europa, era o încercare de a pune capac peste un vulcan, numai că vulcanul nu era stins. După căderea lui Napoleon, Europa a încercat să refacă ordinea. Au urmat tratate, negocieri, întâlniri diplomatice. Un moment important a fost Tratatul de la Paris din 1814. Prin el, Franța a fost readusă între granițe mai apropiate de cele de dinaintea expansiunii napoleoniene, iar Burbonii au revenit pe tron. Dar să nu ne imaginăm tratatele ca pe niște simple hârtii semnate de oameni eleganți. În spatele lor era o întrebare uriașă: cum oprești un cutremur istoric să se repete? Marile puteri nu voiau ca Franța să domine din nou continentul, nu voiau nici ca ideile revoluționare să aprindă iar popoarele. Voiau echilibru, control, stabilitate. Pentru aristocrații din capitolul 6, tratatele din 1814 înseamnă revenirea lumii lor. Regele se întoarce, titlurile redevin importante, vechile familii respiră din nou. Dar această lume restaurată nu este sigură pe ea. Este o lume care zâmbește în salon, dar se teme în adânc. Tocmai de aceea, orice semn de bonapartism pare periculos.
După înfrângerea finală a lui Napoleon în 1815, Rusia, Austria și Prusia au format ceea ce s-a numit Sfânta Alianță. Numele sună religios, dar miza era foarte politică. Marile monarhii ale Europei voiau să apere ordinea tradițională împotriva revoluțiilor, liberalismului și mișcărilor care puteau tulbura continentul. Cu alte cuvinte, mesajul lor era: ajunge, nu mai vrem 1789, nu mai vrem teroare, nu mai vrem Napoleon, nu mai vrem popoare care răstoarnă tronuri. Chiar dacă Sfânta Alianță aparține mai clar perioadei de după evenimentele imediate ale capitolului, spiritul ei se simte deja în atmosferă. Frica de schimbare, dorința de control, folosirea religiei și a ordinii ca argument politic. De aceea, formula din scrisoarea anonimă este atât de importantă. Un prieten al tronului și al religiei. La prima vedere sună nobil. Cine ar putea fi împotriva tronului și a religiei în mentalitatea regalistă a vremii? Dar Dumas ne lasă să vedem ipocrizia. Cel care semnează astfel nu caută adevărul, nu are curaj să-și asume acuzația. Folosește cuvinte mari pentru a acoperi un gest josnic. Aici, romanul devine foarte actual. Și astăzi oamenii pot folosi cuvinte frumoase pentru scopuri urâte. Acum putem reveni la momentul romanului. Suntem în 1815. Napoleon este exilat pe Elba. Regele Ludovic al XVIII-lea este pe tron. Regaliștii vor să-și consolideze puterea. Bonapartiștii nu au dispărut. Armata încă păstrează amintirea lui Napoleon. Franța este liniștită doar la suprafață. Într-un asemenea context, Dantes este acuzat că a dus o scrisoare de la Elba. Pentru noi, cititorii de azi, poate părea puțin. A dus o scrisoare. Și ce dacă? Dar în 1815, o asemenea scrisoare putea însemna conspirație. Putea însemna întoarcerea lui Napoleon. Putea însemna război civil. Putea însemna prăbușirea regimului Bourbon. Dantes nu înțelege toate acestea. El a primit o rugăminte de la căpitanul său moribund și a îndeplinit-o. A acționat cu sinceritatea unui om care crede că o datorie trebuie dusă la capăt. Dar istoria nu este întotdeauna blândă cu oamenii sinceri. Uneori nu întreabă: ai avut intenții rele? Întreabă: cu cine poți fi asociat? Ce tabără poate profita de gestul tău? Ce frică trezește numele tău? Aici începe drama lui Edmond Dantes. Capitolul 6 arată foarte bine că Franța este împărțită în lumi paralele. Pe de o parte sunt oamenii simpli, marinari, pescari, soldați, familii modeste. Ei muncesc, iubesc, suferă, se bucură direct. Dantes aparține acestei lumi. Are talent, cinste, viitor, dar nu are protecție socială. Pe de altă parte este lumea aristocratică, familii vechi, titluri nobiliare, relații la curte, influență politică. Familia de Saint-Méran aparține acestei lumi. Aici se vorbește despre onoare, rege, religie și ordine. Dar sub aceste cuvinte se ascund adesea interese, prejudecăți și dorința de putere. Villefort se află între aceste lumi. Prin funcție aparține justiției, prin ambiție vrea să aparțină aristocrației. Prin sânge poartă însă o problemă. Tatăl lui, Noirtier, este legat de trecutul revoluționar și bonapartist. Aceasta este drama ascunsă a lui Villefort. El vrea să fie acceptat de o lume care l-ar putea respinge dacă i-ar descoperi trecutul familial. De aceea are nevoie să demonstreze că este loial regelui. Are nevoie de un gest ferm, vizibil, convenabil. Iar Dantes îi oferă, fără să știe, ocazia perfectă.
capitol, religia nu apare mai ales ca trăire spirituală caldă, ci ca limbaj politic. Scrisoarea anonimă este semnată de un prieten al tronului și al religiei. Formula aceasta spune mult despre epocă. Pentru regaliști, tronul și religia mergeau împreună. Regele era văzut ca autoritatea legitimă, iar religia ca sprijin moral al acestei ordini. Dar Dumas ne provoacă să observăm contradicția. Ce fel de prieten al religiei distruge un om printr-o scrisoare anonimă? Ce fel de apărător al ordinii folosește minciuna, manipularea și suspiciunea? Aici capitolul devine foarte actual și astăzi oamenii pot folosi cuvinte mari ca să acopere gesturi mici: moralitate, tradiție, dreptate, credință, binele comun. Dar valoarea unui om nu se vede doar în cuvintele pe care le rostește, se vede în metodele pe care le acceptă. Dacă pentru a apăra binele calci în picioare adevărul, ai trădat deja binele. Villefort este personajul central al capitolului. Este tânăr, elegant, inteligent, cultivat și foarte atent la imaginea lui. Știe să vorbească, știe să impresioneze, știe să se adapteze la cei puternici. La prima vedere pare un om al legii, dar Dumas ne arată treptat că în adânc Villefort este mai ales un om al ambiției. Pentru el, justiția nu este în primul rând căutarea adevărului. Este o scenă pe care își poate demonstra talentul, fermitatea și loialitatea politică. El vorbește despre procese ca despre dueluri, despre acuzați ca despre adversari, despre condamnare aproape ca despre o victorie personală. Aici trebuie să fim atenți. Când un om al legii nu mai vede omul din fața lui, ci doar cazul, justiția începe să se răcească. Când nu mai vede suferința, ci doar efectul asupra carierei lui, adevărul devine negociabil. René, logodnica lui, simte acest pericol instinctiv. Ea se cutremură când aude vorbindu-se despre moarte, eșafod și severitate. Cere îngăduință, cere milă. Dar în jurul ei, mila pare o slăbiciune copilărească. Adulții serioși, oamenii puterii, preferă severitatea. Pentru ei, duritatea pare dovadă de caracter. Dar Dumas ne lasă să vedem că uneori duritatea nu este caracter, este lipsă de inimă. Villefort este periculos tocmai fiindcă nu pare un monstru. Nu este vulgar, nu este impulsiv, nu este violent la vedere. Poate face răul cu voce calmă, cu maniere elegante și cu acte a regulă. La început, Villefort ar putea să-l judece corect pe Dantes. Ar putea vedea că tânărul nu este conspirator. Ar putea înțelege că a fost naiv, nu vinovat. Ar putea să le libereze. Dar apare scrisoarea. Scrisoarea îl leagă pe Dantes de Napoleon, iar asta, într-o Franță regalistă și speriată, este deja grav. Dar pentru Villefort există ceva și mai grav. Scrisoarea îl poate lega indirect de tatăl său, Noirtier. Dacă numele lui Noirtier iese la lumină, cariera lui Villefort poate fi compromisă. Logodna lui cu René poate fi amenințată. Acceptarea lui în lumea regalistă poate fi distrusă. În acel moment, Villefort are de ales între adevăr și autoprotecție. Și alege autoprotecția. Aici romanul devine cutremurător. Dantes nu este condamnat pentru că există probe clare împotriva lui. Este sacrificat pentru că adevărul despre el ar putea scoate la iveală adevărul despre altcineva. Nu vinovăția lui Dantes îl condamnă, frica lui Villefort îl condamnă. Capitolul 6 nu este o simplă pauză între arestare și anchetă. Este capitolul în care Dumas construiește mecanismul nedreptății. El adună toate piesele. O scrisoare anonimă, un tânăr nevinovat, o societate dominată de frică politică, aristocrați care cer severitate, un magistrat ambițios, o logodnă avantajoasă, un trecut de familie compromițător și un regim care se teme de întoarcerea lui Napoleon. Toate aceste forțe se întâlnesc într-un singur punct: Edmond Dantes.
Și aici apare geniul narrativ al lui Dumas. Dantes nici măcar nu este prezent în mare parte din scenă, dar destinul lui se hotărăște în acea încăpere. El nu știe ce se spune despre el, nu știe cine îl va judeca, nu știe că viața lui a intrat într-un joc politic și social pe care nu îl poate controla. Cititorul însă vede pericolul înaintea lui. Aceasta creează tensiune tragică. Noi știm mai mult decât victima. Vedem cum se apropie capcana, dar nu putem interveni. Dumas ne arată mai întâi lumea celor care vor decide, înainte să ne arate decizia. Astfel, când Villefort îl întâlnește pe Dantes, noi știm deja că nu îl întâlnește ca un om liber interior. Îl întâlnește ca un om prins între ambiție, frică și interes. La prima vedere, capitolul pare foarte departe de noi. Regi, împărați, revoluții, aristocrați, scrisori secrete, exiluri, tratate europene. Dar mecanismul moral este foarte actual. Și astăzi oamenii pot fi judecați după etichete, nu după adevăr. Cineva poate fi redus rapid la un cuvânt: trădător, periculos, fanatic, extremist, retrograd, compromis, nepotrivit. O etichetă poate circula repede, mai ales într-o lume digitală. Uneori, înainte ca omul să fie ascultat, verdictul este deja format. Dantes este victima unei astfel de etichete. Nu mai este Edmond, fiu, logodnic, marinar, om cinstit. Devine suspect bonapartist. Eticheta înghite omul. Pentru tinerii de azi, aceasta este o lecție foarte importantă, să nu judeci oamenii doar după impresii, tabere, zvonuri sau acuzații. O minciună bine plasată poate părea adevăr dacă intră într-un climat de frică. În roman, scrisoarea anonimă funcționează aproape ca o postare virală rău intenționată. Nu are curajul asumării, dar produce efecte reale. Nu caută dreptatea, ci distrugerea. Prima lecție este să învățăm să gândim în contexte. Dantes nu poate fi înțeles doar prin gestul de a aduce o scrisoare. Trebuie să înțelegem contextul. Napoleon, Elba, regaliștii, frica de complot, cariera lui Villefort, trecutul lui Noirtier. La fel și astăzi, un fapt izolat poate fi interpretat greșit dacă nu cunoaștem împrejurările. A doua lecție este să nu confundăm siguranța cu adevărul. Oamenii puterii din capitol vor siguranță politică, vor să elimine riscul. Dar adevărul despre Dantes nu îi interesează suficient. Când o societate preferă confortul unei acuzații rapide în locul răbdării de a verifica, justiția devine periculoasă. A treia lecție este să fim atenți la limbaj. Cuvintele pot salva sau pot condamna. Bonapartist, conspirator, uzurpator, prieten al tronului și al religiei nu sunt cuvinte inocente. Ele construiesc realitatea în mintea oamenilor. Înainte ca Dantes să fie închis fizic, el este închis într-o interpretare. Capitolul ne arată că ambiția fără principii poate deveni crudă. Villefort nu este un om lipsit de educație. Dimpotrivă, are inteligență, poziție, maniere, viitor. Dar îi lipsește ceva esențial: curajul de a pierde pentru adevăr. Aici este una dintre cele mai grele întrebări ale capitolului. Ce faci când adevărul îți poate strica planurile? Este ușor să fii corect când nu te costă nimic. Este mai greu să fii corect când poți pierde o promovare, o relație, o imagine bună sau o oportunitate. Villefort eșuează exact aici. Pentru cititorul de azi, lecția este directă. Caracterul nu se vede în discursurile frumoase, ci în alegerile făcute atunci când interesul personal intră în conflict cu dreptatea.
Capitolul 6 ne avertizează împotriva unei forme rafinate de rău. Răul făcut legal, elegant, justificat, cu aparențe de ordine. Danglars și Fernand acționează din invidie și gelozie. Răul lor este mai ușor de recunoscut. Dar răul lui Villefort este mai subtil. El nu strigă, nu amenință, nu pare brutal. El semnează, decide, ascunde și justifică. Aceasta este o lecție morală puternică. Nu orice nedreptate arată ca o violență directă. Uneori, nedreptatea poartă haină bună, vorbește politicos și se ascunde în spatele procedurilor. Dumas ne obligă să ne întrebăm: poate un om respectabil să fie profund nedrept? Răspunsul romanului este da. Dantes este naiv, dar nu corupt. Villefort este inteligent, dar compromis. Contrastul dintre ei ne obligă să ne întrebăm ce fel de oameni vrem să devenim. Dantes nu are poziție socială, dar are curăție sufletească. Villefort are poziție socială, dar își pierde curăția morală. Unul este vulnerabil pentru că nu cunoaște jocurile puterii. Celălalt este vinovat pentru că le cunoaște prea bine și le folosește. Pentru viața de azi, lecția nu este să fim suspicioși față de toți. Lecția este să fim lucizi. Bunătatea are nevoie de discernământ, sinceritatea are nevoie de înțelepciune, iar ambiția are nevoie de limite morale. Nu este greșit să vrei să reușești, dar este periculos să vrei să reușești cu orice preț. Dacă ar fi să strângem totul într-o singură idee, am putea spune așa: Edmond Dantes este prins între trei forțe: ura personală a dușmanilor lui, frica politică a epocii și ambiția unui magistrat care vrea să-și salveze cariera. El nu este condamnat pentru ceea ce este, ci pentru ceea ce alții au nevoie să pară că este. Aceasta este tragedia lui. Dumas nu ne arată doar o nedreptate individuală, ne arată cum o societate întreagă poate crea condițiile pentru nedreptate: frică, ideologie, carierism, prejudecată, limbaj manipulator și instituții puse în slujba interesului. De aceea, capitolul nu trebuie citit ca o simplă etapă din aventurile lui Dantes. Este momentul în care romanul intră într-una dintre marile lui teme. Ce se întâmplă cu omul nevinovat când adevărul ajunge pe mâna celor care iubesc mai mult puterea decât dreptatea? Dacă primele capitole ne-au făcut să-l iubim pe Edmond Dantes, capitolul 6 ne arată lumea care îl va zdrobi. Nu este o lume a piraților, a duelurilor sau a aventurilor spectaculoase. Este o lume mult mai periculoasă. Saloane elegante, oameni educați, cuvinte frumoase, funcții înalte și decizii luate fără milă. Aici începe adevărata dramă, nu pentru că Dantes a făcut ceva rău, ci pentru că a ajuns în locul nepotrivit, în timpul nepotrivit, în mâinile unui om care a ales cariera în locul conștiinței. Iar asta face capitolul tulburător de actual, pentru că fiecare epocă are propriile ei etichete, propriile ei frici și proprii ei Villefort. Întrebarea este: vom avea curajul să vedem omul dincolo de etichetă și adevărul dincolo de interes?